Prinși cu prada furată din casele oamenilor, polițiștii au oprit în trafic patru bărbați care aveau asupra lor mai multe bunuri, printre care și o cantitate mare de aur. Bărbații nu au putut dovedi de unde le au. Prin urmare, polițiștii au făcut cercetări și au constatat că doi dintre aceștia erau autorii unor jafuri din locuințele unor gorjeni. Ghinion pentru doi bărbați de 44 și 48 de ani din comuna Drăguțești și municipiul Târgu Jiu. La sfârșitul săptămânii trecute, polițiștii au oprit în trafic și au găsit asupra lor bunuri furate. Ți au fost opriți în trafic de polițiști. Oamenii legii au găsit asupra lor o cantitate însemnată de bijuterii, articole de îmbrăcăminte, dar și aparatură mecanică pentru care aceștia nu au putut justifica proveniența. În urma controlului efectuat de polițiști asupra autovehiculului cu care bărbații se deplasau, aceștia au găsit diverse articole de vestimentație, două borsete ce conținea bijuterii de culoare aurie, iar în portbagaj au fost găsite mai multe scule mecanice, obiecte pentru care bărbații nu au putut prezenta documente justificative de proveniență. Oamenii legii au făcut cercetări și s-a stabilit că bărbații sunt spărgători de locuințe și au fost acuzați pentru tentativă de furt. Polițiștii au continuat cercetările în cauză, constatând faptul că cei doi bărbați, unul de 44 de ani din comuna Drăguțești și celălalt de 48 de ani din Târgu Jiu, ar fi autorii unor fapte de furt calificat și tentativă de furt. Cei doi bărbați au fost reținuți pentru 24 de ore și introduși în arestul IPJ Gorj. Bărbatul din Târgu Jiu a fost prezentat instanței de judecat și s-a dispus măsura arestării preventive pentru 30 de zile.